Salutare toată lumea, eu sunt Max. Și da, în prezent urăsc No, bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la Sâmbăta cu Satana. Eu tocmai ce m-am pișat pe mine, nu știu dacă se poate vedea, mi-am aruncat pe mine. Astăzi o să facem un episod special. Sonia mai Hai mă, că am pornit camera. Sonia mai Bă, Sonia! Bună ziua, față sau bună seara, depinde la ce oră vă uitați. L-am alături de mine pe... Ta-da! Mircea El îi spune Mircea Bravo pe net. Poți să Da, sunt Mircea de la Mircea Bravo, deși eu un singur Mircea Bravo, sunt Mircea. Duminica trecută, vloggerul moldovean Ilie, pe care probabil că știți cu toții, a un fan la Iași. Și dacă mă pui să aleg strict între Magda și Shelly, l-aș alege pe Shelly, nu știu, mai noi suntem prieteni, noi noi, nu știu, sigur ceva. Sau n-am nimica, pentru că Shelly este ultimul leneș. mai A fost direct. bine. Au fost multe care au fost bine, dar sunt sigur că ți-ai și luat-o la un moment dat, cumva, nu neapărat, dar gen, oamenii au fost, că în România oamenii sunt mai agresivi. Astăzi facem Stuff Your Mouth Challenge și noi trebuie să ne punem în gură până când avem gura plină. următoarea. Ori afină sau Da, de ceva asta de albastră. genul. Dar nu-i strașnic. Nu e așa rea. Da, noi în fiecare zi mâncăm.